Muzeul Brăilei a organizat pe 15 ianuarie, cu ocazia aniversării a 163 de ani de la nașterea poetului Mihai Eminescu, câteva evenimente culturale, vernisajul unei expoziții, conferință dedicată marelui poet, dar și festivitatea de premiere a concursului național de creație literară și reviste școlare Mihai Eminescu, ajuns la cea de-a 16-a ediție. Imediat după ce a fost vernisată expoziția dedicată marelui poet, realizată de Muzeul Literaturii Române Iași la Muzeul Brăilei, a avut loc o conferință aparte dedicată lui Mihai Eminescu, gazetarul. Deci, așa cum vă spuneam, am să dau cuvântul imediat colegului și prietenului Valentin Coșereanu, eminescolog, de o viață întreagă s-a plecat asupra operei poetului național și astăzi, 2013, la 15 ianuarie, la Brăila, câteva gânduri în legătură cu Eminescu gazetar. Într-o gazetărie cum e cea de astăzi, amplificată de mijloacele mass media atât de sofisticate, Eminescu rămâne un reper în gazetărie și cultura națională din perspectiva gazetăriei. Prelungim ceea ce a spus domnul director Câmpea, că Eminescu este cel care a pus bazele gazetăriei noastre clasice. Îmi pare rău că trebuie să o spun, dar foarte mulți dintre ziariștii noștri de astăzi, foarte mulți, nu exagerez, nu știu să facă această meserie și chiar îmi pare rău că spun lucrul ăsta, dar din păcate așa este. Eminescu, am să dau un singur exemplu de cum lucra Eminescu când era gazetar. Dacă știa subiectul, nu avea în minte, atunci scria de la cap la coadă articolul, dar foarte adesea, Eminescu citea întâi un manual în legătură cu ceea ce avea să scrie, apoi alte tratate pe care le știa de la Viena și Berlin de când era student și după aceea scria acolo 10 rânduri, să zicem, cu foarte multă consistență. Nu-și permitea să scrie cum scriu astăzi, cum au scris și ziariștii de la Botoșani, unii, despre ipotești. Și acum să trecem la tema este Eminescu, teoretizările gazetarului și este împărțită în două, cumva. Pe de o parte, am să prezint situația funcționarilor imperiali din Imperiul Austro-Ungar, ce se întâmpla în special la Viena, dar în întregul imperiu cu acești funcționari. Și după aceea, Eminescu avea pentru timpul lui, a avut o teorie a păturii superpuse, adică a străinilor care, la vremea aceea, au invadat țara noastră și care, din păcate, conduceau. Nu știu dacă n-ar trebui să ne punem întrebări și pentru zilele noastre. Tema are un moto din Eminescu, evident. Nu vă prefaceți, zice el, a vă supăra pe ceea ce zicem. Supărați-vă mai bine pe ceea ce se întâmplă, pe realitate. Imperiul Austro-Ungar a constituit prin voința și modul lui de a funcționa un imperiu al funcționarilor. Nimic n-a fost mai bine organizat decât corsetele fabricate ale unui sistem rigid prin excelență. Acest sistem funcționaresc nemțesc, impus, admirat și imitat în întreaga Europa, va deveni piatra de moară a imperiului însuși. Legați între ei prin reguli stricte, impuse de angrenajul statal, funcționarii nu făceau altceva decât să consume pe seama celor care înfăptuiau muncă productivă. La început, sistemul a funcționat, căci bugetul statului era, în percepția generală, nu era decât un burduf cu bani, considerați ai inima lui, din care funcționărimea se putea înfructa, fără ca fenomenul să creeze convulsii, întrucât se dădea senzația că punga statului este fără fum. Rolul primordial al funcționării consta în susținerea stabilității și siguranței mișcării rotițelor statului, care, în fapt, asigura doar liniștea conducătorilor.
Pe măsură însă ce rândurile funcționării se îngroșau tot mai mult, ea s-a dovedit a fi o povară atât de mare, încât cei care produceau efectiv au început să se revolte, până când au reușit să răstoarne un sistem care fusese construit cu atâta îngală și care părea infalibil. Ceea ce a fost gândit inițial în ideea de a extinde uniforma Imperiului, occidentalizând popoarele negermanice, înregimentându-i pe toți, pretinzându-le supunerea față de edictele coroanei, s-a extins cu repeziciune, cuprinzând întregul imperiu. Birocrația creată de Maria Tereza și Iosef al II-lea s-a infiltrat în toate unghierele vieții cotidiene. Pentru a crea impresia uniformității, vulturul bicefal, la stema imperială, un vultur cu două capete, era prezent în stemele instituțiilor imperiale de la gară și poștă până la tribunare, așa încât în Bucovina, la fel ca și la Viena, funcționarii gărilor purtau aceeași uniformă albastru închis și foloseau același clopoțel. Cu toate acestea, birocrația era mai curând temută decât admirată, în ciuda pretenției că asigura securitatea cetățenilor, deși a proliferat continuu, adăugând la rangurile tradiționale alte titluri de demnitate funcționerească unei întregi clase în expansiune. Pentru a respecta învergura și credibilitatea cuvenite, împăratul Franz Iosef însuși își exercita dreptul de veto în cazul tuturor numirilor funcționarilor. Toată armata de oameni care se lăuda cu imparțialitatea și corectitudinea ei, în fapt povara visteriei statului, căci, odată angajați, acești oameni avansau constant la un anume interval de timp, intrând într-o rutină în care nici cea mai mică fărâmă de inventivitate nu se întrezărea. Era în obiceiul timpului ca mare parte din economiștii și juriștii marilor universități ai Imperiului să dețină cariere duble. Cu toate inovațiile lor, aceștia n-au reușit să stopeze inerția birocratică în favoarea unui progres real. Statul austriac reprezenta un locus classicus al unei legislaturi paralizate de evoluția unor domni care își băteau joc de propriile reguli procedurale. Prin urmare, curentul împotriva acestor reguli a pornit ca un tăvăluc. Așa s-a ajuns la situația ca înainte de 1918 clasa de mijloc să fie cea care va avea de suferit de pe urma tărăgănerilor funcționării, al cărei motto era: noi putem aștepta. Adică chiar atunci când s-a ajuns în situația că nu se puteau da salarii, funcționarii spuneau: noi muncim. Și lucruri în care am ajuns și noi astăzi, din păcate. Situația a ajuns la absurd, căci numai la Viena, în 27 de funcționari se ocupau de achitarea fiecărei taxe. Așa a ajuns celebrul cazul unui dispecer de teren, judecat pentru neglijență, atunci când avocatul său a declarat în proces că, citez, regulamentul de a cărei nerespectare este acuzat clientul meu se află în aceste 30 de volume și le-a pus pe masă. Ciubucul, de la gardianul închisorii și până la funcționarul obișnuit, era la ordinea zilei. Jurnaliștii înșiși practicau șantajul, obținând informații de la înalții funcționari, care la rândul lor primeau ciubucul, evident. Așa a apărut cenzura presiei, care primea notificări de la poliție asupra aspectelor care nu trebuiau tratate în ziare. Nici cărțile nu scăpau de această povară. Volumul lui Hermann Bahr, intitulat Wien, n-a putut să apară din simplu motiv că primarul Vienei l-a considerat insuficient de laudativ, închipuiți, la adresa orașului pe care îl conducea. Chiar și satirele erau cenzurate, căci șeful biroului presei de război, un anume Kraus, spunea că satirele pe care cenzorul le poate înțelege merită să fie interzise. N-ați trăit perioada asta, vrea să a repetat în comunism. Aparatul funcționăresc vienez devenise atât de stagnant, încât multe procese s-au amânat până la căderea Imperiului. Funcționarii impenetrabili și absurzi al lui Kafka nu erau altceva decât transfigurarea artistică a unei stări de fapt, căci aceștia erau realmente luați de structura omogenă a societății. Erau luați bine. Așa s-a ajuns la situația în care, deși în exterior apăreau ca un bastion al unității și ordinii, funcționarii austrieci au comis gafă după gafă, fapt care în cele din urmă avea să ducă la declanșarea catastrofei.
mărime, armata asigura controlul granițelor Imperiului, țintind la diminuarea conflictelor dintre amalgamul de naționalități. Omniprezentă, ea era, în ciuda recordurilor de dezastre și pierderi, cea mai populară armată a Europei, bucurându-se mai degrabă de imaginea sa estetică, nu de victorii în bătălii. Lucru care l-a făcut pe Stefan Zweig, scriitorul, să facă o remarcă pe cât de usturătoare, pe atât de umoristică. Și el zicea așa: armata austriacă avea șef de orchestră mai bun decât general. Cu alte cuvinte, armata era admirată mai degrabă în timp de pace decât în timp de război, atât pentru ceremonialurile practicate, cât și pentru uniformele viu colorate. Fapt care l-a făcut pe Freud să o asocieze cu papagalul, într-o deloc mărmuritori. Ciuda aparențelor, aceasta era într-o continuă criză internă. Aflată într-o inerție paralelă cu cea funcționărească, în armată se perpetuau aceleași reguli nefirești care au dus la nemulțumirea tot mai crescândă a militarilor de carieră. Fapt tradus prin obișnuința ca arhiducii, spre exemplu, să dețină funcțiile militare cele mai înalte. De ce? Existau însă și alte inconveniente provenite din aceleași cutume funcționărești impuse de curtea vieneză, așa cum ar fi acea stupidă barieră lingvistică a celor câteva zeci de comenzi obligatorii date în limba germană. Cu toate că 80% din ofițeri erau nemți, niciunul nu vorbea limba trupelor maghiare sau slave pe care le comanda. Codul onoarei, numit de Schopenhauer pe bună dreptate cu un cod pentru imbecili, era obsesia tuturor ofițerilor. S-a ajuns până acolo încât ofițerul care refuza provocarea la duel își pierdea livretul militar. Evident că într-o asemenea stare de timp din goladă, armata își pierdea pe zi ce trece adevăratul ei rol. Biserica, la rândul ei, a constituit un alt mijloc prin care se despăia statul de bani, căci el plătea preoții pentru a face educație religioasă în școli, iar din 1781 tot statul îi plătea pe cei care înregistrau căsătoriile, nașterile și decesele. Gustul teribil pentru ceremonialuri era în concurență cu cel militar, așa încât Julius Braunthal îl descrie în toată splendoarea și amănunțimea sa spre deliciul vienezilor. Citez. Procesiunea era deschisă de trupele imperiale în uniformă de luptă, de parcă ar fi trebuit să facă loc reprezentanților bisericii care le urmau. În spatele trupelor veneau pe jos călugări din ordinele capucinilor, dominicanilor, franciscanilor, augustinienilor și călugăritele carmelite recitând rosariul. În urma lor mergeau tineri și tineri îmbrăcați în alb, purtând o pădure de steaguri colorate și pancarte cu picturi votive și imagini sacrale. După ei veneau coriștii și coristele, cântând litania. În urma acestora mergeau înalții prelați și diaconi ai bisericii, învășmântați în purpură și vermină, episcopii cu cârja episcopală. În fine, cardinalul arhiepiscop, cu mitra, purtând sacrele odoare, mergea sub un baldachin înconjurat de corul de copii cădelnițând. Apoi venea împăratul cu capul descoperit, flancat de garda spaniolă cu halepate. În spatele lui mergeau curtea imperială, nobilina și generale și la urmă de tot, trupele imperiale în uniformă de luptă. Această ordine adăuga un surplus de măreție procesiune și reflecta întrucâtva puternica legătură dintre biserică și stat. Făcând o proporție, din totalul populației Imperiului, adică 46 de milioane la vremea aceea, 31 de milioane dintre acestea erau catolici, iar 5 milioane erau uniți, astfel încât domeniile habsburgice reprezentau cel mai intins teritoriul catolic din Europa. Regulile stricte ale canoanelor bisericești au avut în viața civilă repercusiuni drastice, încât s-a ajuns într-o perioadă ca 1 milion de cupluri să trăiască în concubinaj din cauza multiplelor piedici puse de biserică, în cazul în care catolicii voiau să se căsătorească cu persoane de alte confesiuni. Odată ce industrializarea a erodat sentimentul pietății în lumea rurală, biserica s-a dovedit a fi cel mai rău dintre dușmani. Învățământul, plătit din aceleași fonduri ale statului ca și funcționările, armata și biserica, a constituit poate cea mai eficace armă împotriva obscurantismului și un real progres al societății împotriva sistemului funcționăresc din ce în ce mai greoi al întregului imperiu.
Prin reorganizarea strictă a învățământului de toate gradele, în ciuda tuturor inerțiilor birocratice ale timpului, acesta a constituit faima Europei timpului, iar după 1850 s-a remarcat printr-o multitudine de idei inovatoare. În această privință, învățământul de toate gradele a constituit baza teoretică și premizele unor înnoiri practice de tărâm social. Așadar, Imperiul Funcționarilor era la apus. Pe la sfârșitul anului 1918, când Imperiul era deja în pragul de strămării, birocrația austriacă era cutremurată de șomaj și de încomaitare. Din strălucirea somptoasă a bienii imperiale a rămas doar amintria. Foștii funcționari imperiali, marginalizați de concurența unei capitale din ce în ce mai acerbe, s-au grăbit să se întoarcă în orașul sclititor pe care îl știau, căutând cultușul scăpării. Numai că aici au găsit inflație, foamete și epidemii. Un fenomen năucitor s-a instaurat pe nesimțite, încât s-a ajuns la situația absurdă ca 2 milioane de locuitori ai Vienei să conducă o națiune de 7 milioane. E vorba de Austria. Monumentele care au constituit fala Austriei au fost lăsate în paragină. Pentru a face rost de bani s-a apelat la tot felul de metode. Sările palatului erau închiriate pentru baluri, castelul de la Schönbrunn a fost dat unui orfelinat, mobilier de la Hofburg a fost vândut la licitație, iar țăranii introduceau în oraș marfă de contrabandă. Nimic nu mai era ca altădată. La toate acestea s-a adăugat tara șomajului, căci toți funcționarii poștei și căilor ferate, altădată mândria Imperiului, au fost concediați odată cu preluarea instituțiilor respective de noile state. Au apărut imediat taxele majorate, iar concomitent demonstrațiile de stradă, după care aproape nimic n-a mai putut fi controlat. Și cu aceasta am să trec la ceea ce Eminescu vedea în societate, atât în societatea din Principate, cât și, o să vedem, și în legătură cu cea a Imperiului. Școlit în cele mai prestigioase universități ale Imperiului, Viena și Berlin, frecventând cursurile unor vestiți profesori ai vremii, Eminescu este un bun cunoscător al mersului societății căreia îi datorează știința. Bun cunoscător al trecutului, preocupat de mișcarea vieții organice a societății, dar și a evoluției firești, Eminescu îmbrățișează teoriile contemporane lui, știind însă să corecteze ceea ce era de corectat atunci când acestea erau aplicate României moderne. În deplină concordanță cu principiul care îl animă, gazetarul susține că, citez, viitorul trebuie să dezvolte ce are mai bun trecutul. Un lucru care nici astăzi, din păcate, de care nu țin cont, să zic, conducătorii noștri. Mă rog, cei care i-am ales. Conform acestui suprem principiu al națiunii, Eminescu spune că Austria există prin discordia popoarelor sale. Pentru a le ține veșnic lipite și veșnic în discordie, are nevoie de un element internațional, fără patrie proprie, fără naționalitate, fără limbă, de un element care să fie acasă în Tirol ca și în Boemia, în Galiția ca și în Transilvania. Acest om pur cosmopolit pe excelenția a fost pentru această ambițioasă cauză preotul catolic, vorba de Casa de Habsburg. Neavând familie, căci era neînsurat, neavând patrie, căci patria sa este unde îl trimite Eclesia, neavând rege, căci regele său este Pontifex Maximum, Papa, acest element încerca să unifice Austria prin religie. Mai mult, pe lângă elementul propagandei religioase s-a mai format un altul al funcționării. Deci, spune Eminescu, hibrid și stângaci cu o fizionomie fatală, Bertnerul austriecesc. Acesta are o limbă, dar constă în câteva formulare nemțești de concepte numite șimă, adică rap. S-a încheiat citatul. Rolul funcționărimii, pe cingenea contaminantă a tuturor provinciilor Imperiului, este surprinsă de gazetar cu o claritate indubitabilă. Și citesc din nou. Dacă ei luau lui Bertner aceste câteva rable învechite și rău stilizate, el nu mai știe nicio limbă și iată de ce. În casa părintească a vorbit rusește, a studiat într-un gimnaziu unguresc, a trecut la Universitatea Nemțească și, când își sfârșește învățătura, nu știe nicio limbă cum se cade. Referindu-se la mecanismul avansării unor cohorte întregi de indivizi
de treaptă superioară, fără ca aceștia să fie avut merite reale pentru progresul societății, gazetarul surprinde limpede fenomenul autohton. Citez din mine. Negustorul vrea să fie boier, țăranul fecior boieresc, boierul mic, boierul mare, domn. Și boierii mici, cum se formează? Prin meritele personale ce le-au făcut pentru stăpânii lor, nu prin slujbe făcute țării. Iar în felul acesta, progenitura, spune Eminescu, umple cancelariile și aleargă la fiecare suplicant ca să-i toate cenușă sau năsit pe hârtie. La vremea aia nu era sugativă, pe care dumneavoastră nu mai folosit. Imperiul Austro-Ungar vecin era un exemplu de nedăgăduit și poate un model în tagma funcționării, din moment ce trebuiau peste 20 de oameni să lucreze la strângerea unui singur impozit. De altfel, întreaga societate a Imperiului a atins, în perioada pe care o traversează Eminescu, spre cosmopolitism. Mai mult, el a devenit, prin forța lucrurilor, politică de stat, așa încât gazetarul o spune răspicat. Citeți. Austria a trebuit să-și caute un alt aliat pentru politica sa, tot fără patrie, fără limbă, fără naționalitate, un element cosmopolit și egoistic, ceea ce, drept vorbind, este unul și același lucru. Căci cosmopolitismul este pretextul de a nu face nimic pentru dezvoltarea unei părți a omenirii, pentru că individul respectiv s-a însărcinat de a nu face nimic pentru universul întreg. Afară de aceea, acest element e și mai cosmopolit decât cel catolic pe care l-am locuit, de vreme ce e comercial. În ceea ce privește statul, susținătorul asidu al aparatului funcționăresc, Eminescu se pronunță fără niciun fel de echivoc. El nu vede în clase indivizi deosebiți, ci un complex de organe sociale, individ, națiune. Deci scopul moral al statului se împarte în felul următor, după Eminescu. Societatea e mișcarea, statul stabilitate. În felul acesta, spune Eminescu, aducându-ne aminte nu numai de rangurile ofițerești, dar și de cele funcționărești austriece, se naște o mișcare nesănătoasă în societate, nu bazată pe muncă, ci pe privilegii, așa cum s-a dovedit activ și în ilustrisimul Imperiu. Practic, cu această ocazie, cei prezenți, în mare parte elevi ai școlii Mihai Eminescu din Brăila, au putut afla atât contextul istoric în care a trăit marele poet și pe care l-a consemnat în textele sale pentru ziarele timpului, cât și modul său de acțiune și documentare.